În cursul zilei de sâmbătă, polițiștii din cadrul posturilor de poliție Cârța și Arpașul de Jos au desfășurat acțiuni pe linia prevenirii și combaterii braconajului piscicol, pe râul Olt. În urma acestor acțiuni au fost identificați doi bărbați care braconau pește. Astfel, în jurul orei 10, polițiștii din Arpașul de Jos au surprins un bărbat care cu ajutorul unei undițe cu plasă monofilament pescuia în râul Olt. Bărbatul în vârstă de 27 de ani, domiciliat în județul Brașov, este cercetat penal pentru braconaj piscicol. Iar două ore mai târziu, colegii din Cârța au identificat un alt brașovean de 54 de ani care pescuia cu ajutorul unei undițe cu plasă monofilament. Bărbatul este cercetat penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de braconaj piscicol.